Salut! Astăzi o să vreau să vă arăt cum puteți să vă faceți 3 avatare prințese de pe Disney. Să vă arăt. O să trebuiască, ca să o faceți pe Tinkerbell, va trebuiască să vă puneți această culoare, prima de aici. Și o să trebuiască să vă puneți acest breton sau, ca să fie tot fain și cute, puteți să vă puneți acest breton acesta și îl puneți pe val. Să salvăm culoarea. Save color. Iar după aceea o să trebuiască să punem acest păr no brows și îl punem pe același val. Cam așa arată până acum. După aceea vă puneți orice machiaj doriți voi ca să arate Tinkerbell. Cine are custom make-up și vrea să facă pe Tinkerbell, să ia după mine. Vă puneți acești ochi albaștri, dar se pot schimba culoare. Vă puneți acești ochi maroni. După aceea puneți aceste sprâncene și le puneți un bej, așa. După aceea puneți buzele. Puneți acele buze drăguțe. Aceste buze care le punem pe roz. Și punem așa un highlighter și năsuc. Super! Iar acum să o îmbrăcăm. Să vă arăt cum se ca să fie Tinkerbell. Cine are VIP să folosească aceste aripi VIP, aceste aripi animated, trebuie să le dăm și trebuie să le punem un albastru așa deschis. Foarte deschis. Așa. Save the color. Și după îi dăm și la asta aceeași culoare, la 2 și la 3 și la 4. Deja arătăm a Tinkerbell, nu? După aceea, trebuie deja fără VIP. Trebuie să vă duceți, să vă luați această rochiță în verde. După aceea trebuie să vă luați o fustiță, și anume să vă arăt. Această fustiță tot verde și această fustiță tot verde și această fustiță tot verde, același verde. Super! După aceea, haideți să vă puneți aceste tocuri, e foarte important, și vi le puneți verde. Și cam asta este Tinkerbell. Doar că cine nu are VIP să folosească aceste aripi, doar că care nu se mișcă din păcate. Și o să mai trebuiască să punem această brățărică frumoasă. Cam asta este Tinkerbell. Dacă vă place, să-mi dați un like și dacă o adorați, să-mi dați
un subscribe. Așa, acum o să facem pe ghici cine? O să facem pe Tiana. O să punem această culoare, a patra culoare, pe piele și o să-i punem, fără custom make-up, o să-i punem această față. Sau cine vrea poate și o pună pe asta. E foarte cute și această față. Eu mai bine v-aș recomanda o asta. Cine vrea poate și o pune pe cealaltă. După aceea trebuie să vă puneți acest breton maro și acest coc fără breton, tot maro. Așa. După aceea mergem la unghii și le facem roci. După aceea trebuie să vă duceți din păcate în VIP room și să puneți această rochiță verde. Numai că aici trebuie să lăsați alb sau puteți să o puneți verde. Așa. Și după la 6 punem super. Așa. Deja arată Tiana, mie mi se pare. O Tiana fancy. După vă puneți această rochetă din VIP verde. Aveți grijă să fie același. Super, și după vă puneți niște topuri, și anume ca nu din VIP deja. O să trebuiască să vă puneți aceste tocuri ca să fiți mai înalți. Pentru că nici nu se văd, doar dacă mergeți se văd, dar nu mergem. Și tot le punem verzi. Super! Și asta este Tiana. Tot, dacă vă place, să-mi dați un like și dacă o adorați, să-mi dați un subscribe. Și ultima prințesă, o știți clar, este Elsa. Să o facem pe Elsa. O să punem tot skin-ul alb, iar dacă e o fată în fața noastră. E alb skin-ul, dar e și bej. Ca să fie aceeași culoare, treceți la color și dați așa. Asta e culoarea lui Elsa. Eu aici am machiaj salvat pentru Elsa din custom make-up, doar că tot ca să fie fix ca Elsa acest avatar și să fie fără custom make-up, puteți să vă puneți acest machiaj sau
puteți să vă puneți acest machiaj. Eu momentan mi l-am pus pe acest machiaj. Mai să văd și nas. Arată bine, nu? După aceea vă puneți coada împletită. Sigur, aveți pentru că codul meu oarecare joacă Drastic in Dress. Această codiță și o punem un blond, așa. După aceea punem această fustă faină și o punem pe un patern. Această Elsa mai făcut-o de data asta o să facem puțin diferit. Spunem acest patern, acest patern și după aceea punem a doua parte tot așa. Vă punem din VIP această rochie și trebuie doar să mai punem ceva și anume acest colier total albastru. La cine merge, poate să folosească doar albastru chestii. Și ăsta este avatarul lui Elsa. Îmi place foarte mult. Așa. Asta a fost episodul de azi. Vă rog să-mi dați un like și un subscribe dacă v-au plăcut aceste videoclipuri. Să nu uitați să-mi scrieți ceva în coment. Și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!